Da. Să trăiești. Ce faci? Să trăiești. Mai ce să fac? Înduc bolele mele. Cum ești bine? Te simți binișor? Bine, nu e atât timp cât stau în pat Mhm. și nu pot să fac nimic. Și vine fata, mă șterge și la fund. Nu Da. mă simt bine. Ai mâncat? Ai mâncat, nu? Mâncat. Bun. Ia zi, ți-a schimbat sonda ca să nu faci blocaj renal, nu? Da. Ce ți-a mai spus doctorița la spital? N-a scris nimic acolo. Păi nu dă scris, ce verbal, dacă ți-a spus dânsa ceva, care nu e scris acolo. Numai atât am întrebat ce e instituția aia. Ah, doar atât? Da. Vreau să mai pun întrebări și că am treabă. Și ea a strigat, dar nu știu dacă au auzit. Păi ce cer eu? Nu intră în treaba dumneavoastră. Da, corect, așa e, Neafulă. Da. Bun, mă bucur că te simți bine cât de cât și ai zâmbetul pe buze. Și ce să zic? Dacă ai nevoie de ceva să-ți aduc acum, apă ai aici, nu? Ia. Ăsta stai să bei în permanență apă, tată, da? Aici unde să le țin eu. Da, îți trag eu măsuța aia mai aproape de dumneata aici. Da. Așa e greu. Da. Ia și bea apă, că trebuie să te hidratezi, să bea apă multă. O să am grijă să-ți aduc și o sticlă de 2 litri să-ți umple în sticla aia micuță în permanență, da? Bine, Neafulă.